Bună ziua, dragii mei! Astăzi o să vă vorbesc despre cuspidele zodiilor, despre ce zodie te guvernează de fapt dacă te-ai născut la granițele dintre zodii. Cercul zodiacal este clar împărțit în 12 părți egale în care guvernează un anumit semn. S-ar părea că totul este simplu. În fiecare an, în aceeași zi, Soarele trece de la un semn al zodiacului la altul și în același moment afilierea zodiacală și caracterul se schimbă. Probabil ați observat că în multe horoscoape, zilele soarelui care intră în următorul semn al zodiacului diferă. Undeva scriu că Fecioara începe să domnească pe 24 august, iar altundeva pe 23. Unele surse indică faptul că Vărsătorul vine pe 21 ianuarie, în timp ce altele pe 20. Și așa cu aproape toate semnele. Acest lucru se datorează faptului că în fiecare an variază data exactă a tranziției de la un semn la alt semn. De exemplu, se crede că Leu intră în propriul său semn pe 23 iulie. Prin urmare, pornind de la instabilitatea timpului de tranziție, indicatorul mediu al limitelor dintre semne este dat în horoscopurile generale. Cu toate acestea, astrologii aderă la diferite sisteme, în urma cărora numărul mediu din diferite surse diferă unul de la altul. Și dacă v-ați născut la joncțiune și doriți să aflați exact de ce semn al zodiacului aparțineți, consultați programele de computer, tabelele de efemeride sau astrologii profesioniști. În afară de faptul că în fiecare an semnele zodiacului vin în momente diferite, limitele lor sunt neclare, adică influența astrologică nu se schimbă peste noapte. Persoanele născute de la 1 până la 18 sunt considerate semne pure, iar restul este influențat de semnul anterior sau următor, mai aproape de primul precedent. După 18 este următor. Și cei care s-au născut în perioada intermediară de la 19 la 31 aparțin semnelor de tranziție. Astfel de oameni sunt unici în felul lor. Acestea combină principalele caracteristici ale celor două semne ale zodiacului. Uneori iau cele mai bune de la ele și uneori, din păcate, cele mai rele. Mai mult, la fiecare persoană specifică, de regulă, prevalează trăsăturile semnului de care este mai aproape de ziua lui. Deci, de exemplu, dacă te-ai născut în perioada 19-25 august, atunci ești mai mult Leu, și dacă din 27 până în 31, atunci Fecioara domină. Cu toate acestea, există ceva în comun care se poate distinge în fiecare categorie de semne de tranziție. În general, cei care aparțin semnelor de tranziție pot fi numiți adevărați norocoși, deoarece trag forță din două elemente simultan. Cuspida Pești-Berbec. Granița Peștilor și Berbecului reprezintă în mod simbolic poarta de acces către viața pământească și coincide cu începutul anului astrologic. Ceasul este reprezentat de constelația Cefeus, care se află în emisfera nordică a cerului înstelat. Un reprezentant al acestui semiton zodiacal are întotdeauna ocazia să traducă săgețile și să înceapă total de la zero. Cei născuți la joncțiunea semnelor combină calități direct opuse. Pe de o parte, sunt extrem de simple, deschiderea lor poate provoca atât încântare cât și iritare. Datorită perseverenței lor, își ating întotdeauna scopul. În același timp, sunt predispuși la proiecție goală și lene, trăiesc prin impulsuri, lucrează neobosit, apoi nu fac nimic, nu tolerează când urcă în suflet. Critica este luată foarte dureros. Sunt imperioși, obișnuiți cu faptul că toată lumea le ascultă, în timp ce cei din jur nici măcar nu își dau seama de ce sunt conduși de ei.
au un farmec personal extraordinar, nucleul interior și capacitatea de a rezista adversității. Cu toate acestea, dacă într-o zi îi supără ceva, atunci nu se mai pot recupera mult timp. Câștigă bani buni, încearcă să ajungă la vârful profesionalismului în toate. Sunt ambițioși, sunt gingași, dar nu iartă insultele. Ei se angajează cu ușurință pe calea de război, din cel mai nesemnificativ motiv. Cuspida, berbec, taur. Balena este al doilea semn al zodiacului superior, care se află la granița dintre berbec și taur. Balena este un simbol al ordonării haosului și al absorpției răului. Balena captează nămolul și murdăria și îl absoarbe, acționând ca un purificator. Cu toate acestea, arhetipul negativ al balenei este de natură diavolească. Gura deschisă a balenei este o alegorie a porților iadului, iar stomacul său este lumea interlopă. Această interpretare este asociată cu legende despre cum marinarii care confundau o balenă cu o insulă aruncau ancore, apoi dispăreau fără urmă în adâncurile mării împreună cu nava. Oamenii născuți la joncțiunea semnelor au perseverența și voința caracteristice berbecului, precum și practicitatea și rezistența taurului. Astfel de indivizi adoră să domine și să controleze totul și pe toți. Ei nu tolerează restricții privind libertatea lor, de aceea profesiile liberale sunt cele mai potrivite pentru ei, dar în același timp iubesc lucrurile frumoase și își înțeleg valoarea, datorită cărora sunt capabili să obțină profit. Dublă încăpățânare, duritate, ireconciliabilitate, rigurozitatea, capacitatea de a sacrifica personalul de dragul publicului, în timp ce este pasionat. Un sentiment subtil al momentului potrivit, capacitatea incredibilă de a face bani, un nas cu miros pentru lucruri pe care poți câștiga bani buni. Este mai bine să ai astfel de oameni prieteni și patroni. Pentru cei cărora le sunt dragi, ei mută munții din loc. Dacă vor merge în tabăra dușmanilor, ei vor distruge tot, fără niciun regret. Cuspida Taur Gemeni. Vânătorul, constelația Orion, este situată la granița Taurului și Gemenilor și reprezintă o grămadă de arhetipuri: un rătăcitor, un pusnic, un pelerin, un călăreț la o răscruce de drumuri. Multe drumuri sunt deschise pentru vânător. El are o mulțime de oportunități, dar problema alegerii corecte devine din ce în ce mai acută. Lipsa vânătorului de obiective clare și intenții clare generează o rătăcire fără scop și o pierdere inutilă de timp și energie. Această cuspidă este centrul energiei. Cei născuți la marginea semnelor din personaj combină sociabilitatea, emoționalitatea inerentă gemenilor și calculul și practicitatea care distinge taurul. Astrologii îi numesc pe reprezentanții acestei cuspide eterni adolescenți. Sunt energici, activi și aventuroși, dar în același timp sunt prea sensibili și vulnerabili. Ei trebuie să învețe să se controleze și să trateze mai ușor alte persoane. Vrednicie umflată, egoism, încăpățânare, incapacitatea de a auzi alți oameni, tendință de exagerare frecventă și chiar minciuni. În același timp, farmec incredibil, o impresie înșelătoare de fiabilitate. Cu toate acestea, vor face tot ce le stă în putință pentru ei înșiși, nu vor rămâne niciodată în urmă. Vor găsi întotdeauna cum să trăiască din abundență sau cel puțin să nu aibă nevoie de ceva. Manipulează cu pricepere pe alții. Ei știu cum nu numai să trateze cuvintele perfect, ci și să-și vândă creațiile literare. Cuspida Gemeni-Rac. Nava reprezintă suprapunerea semnelor Gemeni și Rac.
Misiunea navei este de a depăși, fie că este vorba de pericole reale sau de propriile iluzii și frici. Nava pare a fi într-o stare de eternă căutare. Iubește aventurile romantice, este oprimată de rutină și monotonie. Acesta este un mare semn al cunoașterii sensului vieții. Cei născuți în această perioadă pot fi numiți oameni spiritualizați. Ei cad adesea într-o stare extatică, se pot inspira din cele mai obișnuite situații, se simt fericiți numai atunci când există un loc pentru dragoste în viață. Adoră călătoriile, impresiile noi, cunoștințele, dar în același timp sunt atașați de casă, familie și patrie. Această dualitate îi împiedică uneori să decidă asupra unei profesii, a unui loc de reședință. Ei sunt întotdeauna conștienți de modul în care își diversifică existența și viața celor din jur, incredibil de artistic. Le plac lucrurile frumoase, dar în același timp sunt practici, știu cum să obțină articole de calitate la prețuri mici, sunt veseli, agreabili și senzuali. Cuspida Rac Leu. Carul se află la granița dintre Rac și Leu și este legat de constelația Ursa Mare. Potrivit mitologiei, carul este un simbol al puterii și omniprezenței zeilor. Cu toate acestea, este și primul tank antic, un formidabil car de război, un atribut integral al unui erou și al unui lider militar. Cei născuți la granița semnelor cad în perioada în care apar două tranzite importante, Saturn și Uranus. Aceste planete vă fac să vă căutați în mod constant, să vă deplasați dintr-un loc în altul în căutarea unei vieți mai bune și să înțelegeți experiența acumulată. Din păcate, Rac Leu este susceptibil la complexele care îi insuflă un rac secret și sensibil și un leu mai deschis și mai violent. Rac Leu poate fi ascultător și docil, dar după un minut încăpățânat, capricios și egoist. Sunt leneși, în sensul că nu sunt interesați, apatici și retrași, dar în același timp sunt înțelepți, întotdeauna gata să dea sfaturi, preferă să conducă în familia lor, rareori visează la activități publice, adoră luxul și confortul, dar nu așteaptă ca acesta să fie oferit. Ei înșiși creează confortul în casa lor, menținând ordinea, știu să câștige bani și sunt fericiți să cheltuiască bani, dar, de regulă, au întotdeauna o anumită sumă în stoc care îi ajută să se simtă protejați. Cuspida Leu Fecioară. Constelația lui Hercule, situată la granița Leului și Fecioarei, este un simbol al curajului cavaleresc, al puterii alese și al ordonării lumii. Acest semn este deosebit de favorabil pentru nașterea unui bărbat, întrucât este întruchiparea clasică a forței și masculinității, iar pentru femei, Hercule este un fel de armă grațioasă care ajută la atingerea obiectivului dorit. Cei născuți pe această cuspidă nu sunt naturi ușoare, au dorința de a conduce și în același timp să fie în umbră, nu să iasă în evidență. Nu este surprinzător faptul că uneori sunt sfâșiați de contradicții. Natura violentă, agresivă și energică a unui leu se contrazice cu natura rațională, meticuloasă și meschină a Fecioarei. Stăpâni ai efectelor externe, ei știu să se arate, uneori pentru a obține succes necondiționat. Le lipsește persistența în atingerea obiectivelor, capacitatea de a arunca o privire sobră asupra vieții și de a evalua în mod adecvat situația. Adoră ordinea, dar ei înșiși, de regulă, o pun în ordine numai în caz de urgență, preferă să fie deserviți de alte persoane. Ambițioși, narcisiști, pedanți, sunt răzbunători, dar servesc răzbunare rece, adică știu să aștepte, să nu ierte niciodată jignirile. Au un gust delicat,
au grijă cu atenție de aspectul lor, adoră banii. Pentru ei, prezența stabilității financiare și a independenței este principala condiție pentru o existență confortabilă. Cuspida Fecioară Balanță. Cu cât Fecioara Balanță este ghidată de un sentiment al datoriei și responsabilității, cu atât mai mult noroc o însoțește. Cuspida simbolizează căutarea frumuseții de către o persoană. Astfel de oameni sunt atrași de personalități extraordinare, de artă, de bunuri de lux. Se străduiesc să-și decoreze viața fără a economisi niciun efort sau bani pentru asta. Ele combină pământescul Fecioarei și rafinamentul cu arta balanței. Fecioară Balanță nu pătrunde prea adânc în psihologia altora și, prin urmare, uneori riscă să-și câștige o reputație ca personalități superficiale. În primul rând, ei sunt interesați de latura externă a oricărui obiect sau fenomen. Echilibrat, calm, rareori se îndoiește de corectitudinea alegerii, practic cam zgârcit, calculat în relațiile cu sexul opus, dar în același timp sunt romantici, le place să fie îngrijiți, lăudați și mulțumiți. Sunt pedanți, au înclinație pentru negocieri diplomatice, știu cum să găsească un limbaj comun cu reprezentanții ai diferitelor straturi sociale. Ei pot lucra într-un singur loc toată viața, doar pentru că sunt prea leneși pentru a schimba ceva. Cuspida Balanță Scorpion. Corbul reprezintă suprapunerea semnelor Balanței și Scorpionului. Constelația Corbului răsună simbolul lucrurilor păsării Sirin sau a păsării Gamaion, pedepsind nedreptatea. Sunt critici cu viața și cu ceilalți. Uneori le lipsește simțul umorului. Multe fenomene și acțiuni ale altora sunt luate prea în serios. Totul este analizat și pus la îndoială. În momentele în care este necesar să acționăm decisiv, ei își adună gândurile mult timp și în același timp, destul de ciudat, sunt predispuși la aventuri, riscuri și experimente. Incredibil de sexy, atractiv, de regulă foarte frumos. Cu toate acestea, dacă nu intră în activitatea publică, atunci sunt firi închise, reflectând constant, trăind în trecut. Dacă își găsesc nișa socială, obțin un succes extraordinar, câștigă popularitate, dar acest lucru nu îi împiedică să rămână profund oameni de familie. Practic, sunt foarte loiali, își apreciază cealaltă jumătate și nu schimbă soții sau soțiile. Relația cu banii este complicată. Chiar și cu un salariu bun, ei adesea duc lipsă de bani. Cuspida Scorpion Săgetător. La granița dintre Săgetător și Scorpion se află constelația Ophiuchus. Acesta este cel mai misterios semn al zodiacului superior. Până în prezent, astrologii nu pot determina locul specific al lui Ophiuchus, atât în centrul astrologic, cât și în anul calendaristic, la fel cum nu există opinie unanimă printre stelari despre cel de-al 13-lea semn al zodiacului occidental. În mod simbolic, Ophiuchus înseamnă o relație dureroasă, cauză-efect și legea karmei. Karma este încă identificată cu cercul, roata încarnărilor, așa că Ophiuchus poate trece prin multe încercări pentru a putea rupe aceste inele și a se elibera. Combinația dintre energiile unui scorpion profund, serios și secret emoțional și un săgetător direct, iubitor de libertate, care trăiește prin intuiție, te face să te cunoști constant, să cauți noi căi. Rebeli adevărați, răzvrătiți împotriva oricărei structuri de putere. În tinerețe sunt predispuși la violență și nesăbuință. Ei nu recunosc autoritățile, merg înainte, preferă să toace pântecele adevărului. Le place să lucreze într-o izolare splendidă și să nu depindă de ceilalți. Sunt excesiv de ascuțiți la limbă și declarațiile lor deseori jignesc. Sunt agresivi, mândri și dominatori.
poate cea mai conflictuală combinație de semne. Acești oameni reușesc să distrugă relațiile chiar și cu cei de care depind. Sunt deseori alese domenii de activitate în care cineva poate fi autoritar și greu de condus, se consideră vulnerabili și dau vina pe alții pentru eșecurile lor. Ei s-au născut lupi singuri. Cuspida, săgetător Capricorn. Arborele este similar cu constelația Casiopeia, care se află între Săgetător și Capricorn. Semnificația metafizică a semnului este axa universului, arborele genealogic, legătura dintre cel inferior și cel superior, genetică, selecția naturală și artificială. Natura intuitivă a Săgetătorului este combinată cu natura pământească a Capricornului. Ele demonstrează nu numai capacitatea de a discerne viitorul, ci și capacitatea de a-l modela după propriul model. Mari inițiatori ai unor noi proiecte, renumiți pentru capacitatea lor de a-și aduce planurile la viață, dar nu știu cum să tolereze greșelile altora, ale celor care își subestimează capacitățile sau își încalcă planurile. Solitari în viață, cel puțin în muncă. Sunt mobili, sociabili, aleg deseori profesii în care există posibilitatea de a călători mult. Ei fac o carieră cu plăcere, dar nu sunt obsedați de ea. Ei știu cum să obțină plăcere din viață. Gânditori, raționali, le place să comunice cu prietenii, dar îi lasă mai ales pe cei care le pot fi de folos într-un fel sau altul. Nu sunt atașați de rădăcini, își schimbă cu ușurință locul de reședință și se adaptează la condițiile dificile. Nu le este frică să-și asume riscuri. Cuspida Capricorn Vărsător. Sfinxul este legat de constelația Cygnus, situată la granița Capricornului și a Vărsătorului. Simbolizează secretele, ghicitorile și ispitele. În viața unei persoane născută sub acest semn, influența soartei crește. Adesea îi se impune o responsabilitate serioasă sau o povară cunoașterii, pe care doar cei mai vrednici o pot rezista. Există multe întristări din multă înțelepciune. Cel care înmulțește cunoașterea, înmulțește întristarea. Cei născuți la intersecția acestor semne sunt în conflict constant cu ei înșiși. Pe de o parte, aceștia sunt pragmatiștii, pe de altă parte, răsturnătorii vechilor reformatori. Trăiesc după dispoziția lor. Fie le place să se ascundă în propriul cocon și să nu comunice cu nimeni, fie nu pot trăi fără o echipă. Le place să facă planuri pentru viitor, visează la o bătrânețe calmă, bine hrănită și în același timp se tem de ea și sunt tineri în orice mod posibil. Cu alte cuvinte, stabilitatea și predictibilitatea Capricornului în orice moment pot fi distruse de haosul Vărsătorului. Sunt ambițioși, dar nu își vor da viața niciodată la atingerea culmilor carierei. Obțin un succes incredibil numai în ceea ce obțin aproape imediat. De multe ori își schimbă obiectivele, opinia, chiar și perspectivele. Ei gândesc în categorii standard, dar uneori se trezește un demiurg în ei, iar apoi sunt capabili să creeze o capodoperă mare, laborioasă. Sunt raționali până în măduva oaselor lor, dar se bazează nu numai pe logică, ci și pe intuiție. Cuspida Vărsător Pești. La granița Vărsătorului și Peștilor galopează calul naripat, reprezentat de constelația Pegas, un simbol al mândriei spiritului, o descoperire în lumea superioară, îndrăzneț și creativ zbor de gândire. În acest semn, activitatea și ingeniozitatea Vărsătorului și aspectele neclare, entuziaste și visătoare ale peștilor sunt strâns legate. Vărsătorul activ, neliniștit, abia se înțelege cu pești, închis și planând în nori. Încearcă să se izoleze de lumea exterioară, le este frică de tot ce este nou, sunt închise asupra lor și a experiențelor lor. Exceptibil, suspect, uneori chiar isteric, adoră ordinea, curățenia și disciplina.
Este mofturos cu ceilalți, îi place misticismul și își impune opiniile asupra celorlalți. Intuiții incredibile. Pentru ei nu există nicio diferență între realitate și lumile subtile. Știu să citească semnele destinului și aleg deseori ocultismul ca activitate principală. Vulnerabil, sensibil, dar rareori încetează să comunice cu cei care i-au insultat, deși își amintesc acest lucru mult timp. Pot fi exagerat de practici, dar în funcție de starea lor de spirit, vor cheltui cu ușurință o sumă mare de bani doar pentru că au vrut. Ei ajung la înălțimi în carieră numai dacă sunt cu adevărat la locul lor.